Așa sunt eu, cine mă place, Busarul dau altul, mama nu mai face, așa e felul meu, vagabond și rebel. Mama îmi spune, ai ceva la cerebel? No. Merge, merge! Așa ești tu. Așa sunt eu, cine mă place, mamă, ia, care-a sufletul ei? Oh, nu! Așa sunt eu, cine mă place, fii atent că și rep. Băi, Cătăline, fii atent. Așa ești tu. Fii atent, tu rep, fii atent acum. Așa sunt eu, cine mă place, tu rep. Bursa rău de altul, mama nu mai face. Să dracu măsură, că-i bine așa, măsură o luăm din găleată. Vino mai încoace. Vino mai încoace. Așa sunt eu, cine mă place, Bursa rău de altul. Mai faci așa pe felul meu, vagabond și rebel. Și acum ca cerebel. Partea de vreme. Așa sunt eu. După blocurile gri. După blocurile gri. Așa ești tu. După blocurile gri. Așa ești tu. Așa sunt eu, cine Așa ești tu. Băi, Cătăline, Așa ești tu. Băi, Cătăline, bă. Nu știu, dar hai mâna coace. Sincer, eu observ o mare problemă la tine, Nicolae. Nu poți să ții ritmul cu ea. Adică, vezi că știe toate melodiile. Și o chimie între voi. Ia să stați un pic. Este o chimie. Noua trupă, cum să zicem, Elena de la Otopeni și Guță Internaționalul. Da. Bun. Da, asta face parte din vestimentație. De aici. Și are și treburi ca lumea. De la mama natură. Bun. Haideți să mai cântați ceva. Mie îmi place când vă dați așa pața de la unul la altul, dar prin cântec. Dragostea mea nu o meritai, tu meriți doar lacrimi și le ai, dar poate așa e dragostea, să iubești doar ce nu poți avea. Dacă tu crezi că eu mai știu melodia asta, să o crezi. Mai zic asta. Mai zi una, care e hitul? Mai zi un hit. Dacă tu crezi că eu știu melodia asta, să o crezi. Eu sunt puțin în urmă cu vreo 10 cântece, dar îmi place aia. Îți fug ochii după mine, te-ai îndrăgostit, nebunule, dar mie îmi place de tine. Dar n-am învățat-o, dar o să învăț. Nu, dar... Băi, Nicolae, cântă-mă cu ea un pic, adică e mai tare decât tine, adică să fie așa.